cu tine în Rockland, Carl, unde suntem cei mai mari scriitori, Carl, la aceeași teribilă mașină de scris. Sunt cu tine în Rockland, unde starea ta se cam înrăutățește și e zvonită la radio, unde facultățile craniului tău nu vor mai îngădui multă vreme viermii simțurilor. Da, Carl, sunt cu tine în Rockland, unde pătătorești pe trupul infirmierelor tale harfile din Bronx, unde într-o cămașă de forță urli că pierzi adevăratul joc de ping-pong al abisului, unde dângănești la pianul catatonic, sufletul e imortal, Carl, e inocent, nu o să moară niciodată lipsit de pietate într-un printat ospiciu. Da, Carl, sunt cu tine în Rockland, unde mai bine de 50 de șocuri electrice suplimentare nu o să-și întoarcă niciodată sufletul din nou în trup spre o răspântie în spațiu. Sunt cu tine în Rockland, Carl, unde îți învinuiești medicii de nebunie și complotești revoluția socialistă ebraică împotriva Golgotei național-fasciste. Sunt cu tine în Rockland, unde vei face țări sfinții din Long Island și vei învia din supraomenescul mormânt pe trăitorul tău Iisus uman. Sunt cu tine în Rockland, unde se află 25.000 de camarazi sfințiți cu toții, cântând împreună strofele finale ale Internaționale. Da, sunt cu tine în Rockland, unde sub cearșafurile noastre îmbrățișăm și sărutăm Statele Unite, Statele Unite, care dușesc întreaga noastră și nu o să ne lase să dormim, unde din comă ne deșteptăm electrizați de propriile noastre suflete. Avioane, Carl, avioanele, auzi? Auzi avioanele cum muncesc deasupra Comeșului. Au venit avioanele, Carl, ele au venit ca să arunce bombe înțelești. Spitalul însuși răspândește lumina imaginarele ținuri să năruie, Carl. Spicite regiuni se scurg afară. Înstelat șoc al milosteniei, eternului război. De aici, Carl, de aici, victorie! Victorie, Carl! Lasă-ți baldă chiloții! Suntem liberi, Carl! Sunt cu tine în Rockland, în visele mele după șești și roini de apa unei croaziere pe autostrada care traversează America, înlăcrimat la ușa colibei mele în noaptea occidentală. Lumea este sfântă, sufletul e sfânt, pielea este sfântă și nasul este sfânt. Limba e sfântă, Carl, și penisul, adică pula, și mâna e sfântă, anusul e sfânt, da, totul e sfânt, Carl, cu toții sunt sfinți, pretutindeniu este sfânt, fiecare zi este în eternitate, Carl, fiecare om este un înger, Haimanaua e la fel de sfântă ca și serafimul, Grântitul e la fel de sfânt ca și tine, sufletul meu sfânt, mașina de scris e sfântă, poemul e sfânt, vocea e sfântă, urechile sunt sfinte, extazia e sfântă, Sfânt Peter, Sfânt Ellen, Sfânt Solomon, Sfânt Lucien, Sfânt Kerouac, Sfânt Munche, Sfânt Burroughs, Sfânt Cassidy, Sfânt Patrick, Sfânt Basile,
când o să cresc mare, o să mor. Când o să mor, nu-mi pasă ce o să se întâmple cu corpul meu. Aruncați cenușa în aer, scuturați Honest River, îngropați urna în Elizabeth, New Jersey. Faceți orice. Dar chiar vreau, o înmormântare grandioasă. Catedrala St. Patrick, Biserica St. Mark, cea mai mare sinagogă din Manhattan. În primul rând o să stea așa: familia, fratele, nepoții, încă vioaia Edith, mama mea vitregă, doctorul Joe, fratele Jean într-un ochi și într-o ureche, blonda mea cumnată Connie, 5 nepoți, tovarășul Peter Orlovski, îngrijitorii Rosenthal și Hale, apoi, cel mai important, iubiții de peste o jumătate de secol, 10, nu 10, ce vorbesc prostii, 100, mai mulți, tovarăși mai vârstnici, chei și bogați, băieți tineri întâlniți de curând goi în pat, mulțimi surprinse să se vadă unele pe altele, nenumărate, apropiate, schimbând amintiri. O să se audă cam așa. Pe mine m-a învățat să meditez. Eram nepriceput, dar acum sunt un veteran al postului de 1000 de zile. Eu cântam în stațiile de metrou. Sunt hetero, dar îl iubeam și mă iubea. La 19 ani n-am mai simțit din partea nimănui atâta dragoste câtă mi-a oferit el. Stăteam sub pătură bârfind, îmi citea poeziile, ne îmbrățișam și ne sărutam lipiți unul de altul cu brațele înălțuite. Eu, când mă urcam lângă el în pat, aveam chiloții pe mine. Dimineața, erau pe podea. Vroia mereu să-mi afund în primire ca un maestru japonez. Părea să aibă nevoie de atât de multă afecțiune, era păcat să nu-l faci fericit. Tot ce făceam eu era să stau pe spate cu ochii închiși, iar el mă făcea să termin cu gura și cu degetele plimbate pe pieptul meu. Adevărul e că știa să-ți facă o felație adevărată. Eu sunt hetero, dar am făcut o excepție pentru Ginsberg. Nu știu cum, mi-a oferit plăcere. Am uitat la că eram hetero, homo, pe invers sau ciudat. Eram eu însumi. Eram tandru și dornic să fiu sărutat pe creștetul capului, pe frunte, pe gât, pe mădular, gâdilați de limba lui pe la spate. Eu i-am fost elev la cursul de poezie, aveam 17 ani, am făcut câteva comisioane pentru el, după aia m-am dus la el acasă, m-a sedus, eu nu am vrut, dar el m-a sedus, m-a făcut să termin, m-am dus din nou acasă, am terminat comisioane, nu l-am mai văzut niciodată. Nu îi se scula, dar mă iubea. Era un bătrân curățel. Întâi de toate, mă făcea pe mine să termin. Asta e mulțimea. Mulțimea cea mai uimită, mândră la locul de onoare al ceremoniei. Apoi, poeți și muzicieni, Beatles și vedete rock îmbătrânite, credincioși acompaniatori la chitară, dirijori gay de muzică, compozitori necunoscuți de jazz euforic, trompetiști ciudați, scripcari folk cu tamburine, muzicuțe, mandoline, fluiere mici, frunze,
Apoi, artiștii italieni ai realismului romantic, școliți în India mistică anilor 60. Pictori, poeți ai fofismului toscan târziu, indolenții suprarealiști, profesori de gimnaziu, bibliofili, gingași, trupele navale pentru libertate sexuală, doamne de ambele sexe. Vai, eu l-am întâlnit de 10 de ori și niciodată nu și-a amintit numele meu, dar l-am iubit. Era un adevărat artist. Am avut o depresie nervoasă după menopauză, iar umorul poeziei sale m-a salvat de spitalele sinucigașilor. Era fermecător. Un geniu cu maniere modeste, spăla vase. Mi-a fost oaspete în studioul meu timp de o săptămână la Budapesta. Miile de cititori, Haol, urletul, mi-a schimbat viața. Am citit ce a spus într-o revistă, mi s-a deschis mintea, mi-am dat seama că există și alții ca mine. Parzi, surzi și nătânci, cu mâini descriind gesturi rapide și strălucitoare. Apoi jurnaliști, secretari de redacție, agenți, împătimiți ai fotografiei, portretiști, critici rock, muncitori cultivați, istorici culturali, vin cu toții să fie martori la funeraliile istorice. Toată lumea știa că fac parte din istorie, cu excepția mea, care niciodată n-am știut cu exactitate ce mi se întâmpla. Nici măcar atunci când eram viu. Sunt anumite lucruri pe care nu o să le fac niciodată. De exemplu, nu o să mă duc niciodată în Bulgaria. Am avut o broșură și o invitație. La fel cu Albania. Am fost invitat acolo anul trecut de către alcoolicii sub tratament. Nu o să vizitez niciodată Lhasa. Nu o să locuiesc niciodată la Hilton. Nu o să mă mai întorc vreodată în Kashi, cel mai vechi oraș din lume, locuit fără întrerupere. Nu o să mă mai scald în Gange. Nu o să mai fumez ganja. Nu o să mai străbat niciodată aleile lui Ahmed Fez. Nu o să mai beau niciodată ceai de mentă la Sopo Chico. Nu o să mai vizitez niciodată pe Paul P. în Tanger. Nici nu o să mai văd Sfinxul în deșert, la răsăritul sau la apusul soarelui. Străvechiul Beirut prăbușit, tristul Babilon bombardat, misterele întunecate ale Siriei, toate deșerturile arabe și saudite, oamenii veseli din Yemen. Nu o să mai văd niciodată bătrânul Afganistan, țara opiumului, Beluchistanul cu temple ca în Tibet. Nu o să mai urc niciodată pe scări 3 etaje pe zi. Nu o să mai visez niciodată cu ochii deschiși la Bali. Nu o să văd suburbiile din Jakarta, misterioasele păduri din Borneo, bărbații și femeile pictate. Gata. Gata. Gata cu Sunset Boulevard, Melrose Avenue, sloganul dicteu automat, gata cu verile superbe poetici americane moderne, Williams, Kerouac, sloganul dicteu automat, Resnikov, Rákóczi, noile poetici americane moderne, Clive, Orlovski. Nu o să mai fac nicio vizită la mormintele Bunai din Israel. Eu însumi voi fi doar cenușă
Eu însumi voi fi doar cenușă într-o urnă. Eu însumi voi fi doar cenușă într-o urnă. A fost urletul de Allen Ginsberg. Eu Mulțumim. Electron Lab, Vasile Gherghel, Patrick Negran, Răzvan Cetăgec, care este cu noi. Mulțumim Foto România Festival, Iosif Sara, mulțumim Ștefan Tăișanu.